De 10-12 ani, Timișoara este și un oraș al comunităților tech, formate din profesioniști activi în industria IT&C sau automotive, în firme, startup-uri, universități locale sau care muncesc ca freelancer pentru clienți din toată lumea. Apariția pandemiei COVID-19 a adus pe circa 25 dintre ei, ingineri de sistem, dezvoltatori hardware, software, ingineri mecanici, specialiști în printare 3D, cercetători în domeniul echipamentelor medicale și așa mai departe, alături de medici timișoreni în cadrul proiectului Ventilate Teme. Grupul de lucru Ventilate Teme își propune să răspundă provocării lansate de platforma hackaday.io, urmărind proiectarea, producerea și livrarea rapidă a unor echipamente open source de ventilare pulmonară. Aceste echipamente vor deveni extrem de necesare în etape mai avansate ale evoluției epidemiei, când va crește numărul celor care dezvoltă forme mult mai grave de boală. Aceștia vor fi tratați în secțiile de terapie intensivă, cu intubare orotraheală și asistare sau suplinire a funcției respiratorii, determinate de deteriorarea dinamicii transferului de gaze la nivelul membranei alveolo-capilare pulmonare. Aici trebuie să vă amintiți lecția de biologie din clasa 7 sau a 10. Cel mai tânăr dintre membrii grupului de lucru este Ariana Tapur, un elev în clasa a 11, pasionat de peste 7 ani de programare și dezvoltare hardware, campion și mentor la una dintre cele 19 implementări Coder Dojo din zona metropolitană Timișoara, frecvent participant la hackathone și alte competiții tech. De câteva zile, Arian și colegii lui s-au angajat într-o cursă contra cronometru, găzduită de birourile proprii, de acasă sau cele din firme IT, de makerspace-uri și laboratoare universitare, care presupune parcurgerea a sute de manuale, site-uri și publicații online, generarea și testarea de idei și soluții, asamblarea de senzori, circuite integrate și microprocesoare, turbine de aer, robineți, valve și conducte flexibile, scrierea a mii de linii de cod. Toate astea cu certitudinea că le vor putea oferi medicilor resurse suplimentare care îi vor ajuta pe cât mai mulți dintre pacienți să învingă lupta cu COVID-19. Împreună, adolescenți și maturi, medici și ingineri, vom reuși! Vă așteptăm alături de noi! Contactați-ne pe pagina de Facebook Ventilate Teme.